Ha, mă, Anise, mă, că n-am cum am făcut poezia asta și am făcut-o degeaba dacă nu mă lași. Nu, nu, fără, măi, fără cuvântul ăla. Mă, dar e despre asta, e despre meciul de fotbal și dacă toate rimile au, toate rimile au legătură cu asta, cum se pun bip? Că nu mai are rimă în poezia. Încearcă că nu se poate. Păi nu se... Bine, ok, bun. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, un arbitru de UEFA League ce a făcut o lată. Stătea pe tușă el așa, elegant, chill, integru și la un jucător strica. La ăla un pic mai... Hai! Mai de culoare. Și echipa se scandaliza și pleacă de pe teren cu tot cu el care era un pic mai mai închis la ten. Și toți au strigat rasism împreună cu ăla care nu că era închis, dar avea culoarea cola. Acum mă gândesc mai clar și încep să mă înfurii și mârâi ca un câine rău ce-i gri în cerul gurii. Okay, okay. Și fotbaliștii de furie au început a fierbe și la arbitru i-au făcut toți numai zile fericite. Arbitrul stă nedumerit și încearcă să înțeleagă ce ghinion l-a fi pălit. Poate o pisică pufoasă. Și merse acasă dânsul atunci la frumoasa lui mireasă care dezorgătea ceva. Prăjitura de... Prăjitura albă ca zăpada. Și bag de seama cu că toți ne vom abține tare să mai zicem dacă un lucru e închis. E mai închis la culoare. Deci anul ăsta la TV vom ține în brațe un membru și ne uităm la Revelion cu cine? Cu Dan Capatos. Și în familie dacă ai o rudă un pic mai bleagă, mai bine îi spui că este prost decât că e oaia, oaia albă. Și astronomii de acum vor învăța să observe și doar găurile vor numi nici de cum găuri mari. Și dacă bogat tu devii și foamea rău te fierbe, mănâncă numai caviar, nici de cum icre de pești. Și în vară când în vamă mergi și vrei să bagi și iarbă și în apă să te bălăcești, o faci în marea, în marea albă. Și de acum când mai vezi pe stradă trei copii, să ai grijă ce joacă acolo, Maxim, omul cel gri. Istoria noastră de acum va fi modificată și cel mai jmecher domnitor va fi alb. Deci domnul fotbalist, te rog să nu mai fii nervos și să înțelegi negru-i culoare. Nu e jignire, boss.